Am continuat testul cu un motor de 100 de W, tot fără perii. Sonda montată sub conducte. Bun. 23,3 băgăm în priză. Ceva se mișcă. Cred că e bine. Dăm drumul. Turația e mică la motorul fără perii. Rata de hoverboard opune un pic de rezistență datorită faptului că e grea. A început să urce. Urcă, dar foarte, foarte încet. La viteza asta, cred că dacă merge o zi întreagă, poate reușește să încălzească caloriferul la vreo 30 de grade. Deci de urcat urcă temperatura, dar nu știu ce să zic. Hai să încercăm cu motor de 12 V. Am adus un motor de 12 V, l-am montat, o să leg la o baterie de 12 V și să vedem ce se întâmplă. ...26,8 în scădere.
26,1. Să măsurăm și amperajul. Amperi, consum foarte mult, 9,5 amperi pe 12 V. De încălzire nu se încălzește, dar consumul de 9 amperi e foarte, foarte mare. De urcat urcă foarte repede temperatura. Ideea e că și consumul e foarte mare. Hai să vedem cât consumă în gol. L-am oprit. Mi-a ajuns temperatura la 50, și văd că mai urcă un pic. Da, arde bine înăuntru. Chiar fierbinte, pot să zic. Bun, hai să vedem cât consumă motorul ăsta în gol. În 0,85 de amperi, 1,25. Ce înseamnă asta? Că cuplu format din motor cu roata de hoverboard consumă o grămadă de amperi. Bun, niște concluzii. Treaba ar funcționa, dar cu un motor cu turație mare, toate motoarele cu turație mare, comparativ cu astea fără perii, care au consumuri de 100 de W, 45 de W. Sunt foarte mari consumatoare de energie. Asta înseamnă că cu motor cu perii nu ar renta să încălziți un calorifer din ăsta pentru un consum, să zic, de 500 de W. Mai bine, din punctul meu de vedere, cumpărați o aerotermă. Cred că și cu un uscător de păr. O să mai încerc încă o variantă fără carcasa asta de hoverboard, să vedem dacă funcționează. Deci asta e foarte grea, ca să o învârtă un motor fără perii, foarte dificil. Și motorul fără perii va fi frânat și niciodată nu îl va încălzi la temperatura care trebuie. Cam asta e părerea mea. Deci trebuie dați magneții jos, pus pe ceva mai ușor
și o să fac o probă și ca așa ceva și dacă tot nu mere, mă las pe cubaș. Deocamdată pe carcasă de motor de hoverboard, din punctul meu de vedere, se consumă mai multă energie decât să-ți încălzești camera cu un uscător de păr sau cu o aerotermă. Mulțumesc!